Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un cuțit tip Viking. Este made in China, vine cu o piele din teacă ecologică, prindere la curea. Este solid, robust, are inel pentru deget, poate fi folosit și fără inel. Are o lungime totală de 27 cm, lungime tăiș 14,8 cm, lățime lamă 5,4 cm și grosime lamă 4 mm. Mânerul este din lemn, are inel pentru șnur, finisajele sunt bune. Are o greutate de 275 de grame. Este dintr-un oțel 5CR15. Vine bine ascuțit. Este un cuțit tip Viking, comercializat de multe branduri. Un cuțit calitativ bun, la un preț decent. Stă bine în teacă.